mod de utilizare. După ce ajunge la uleiul, la peste 150 de grade, să unde aflați câte grade sunt, că fățiți asta înainte și înapoi, sau vă luați un pistol din ăla cu laser, să fie aici, punctul ăsta, gen îndrept la hârtia sau la becos, sau mai încolo un pic, dar nu la 200, că scoate fumul uleiul, între ăla și ăla. Așa, hai să zicem că ajung la 250, deși acum nu are 250. Nu, scuze, nu 250, 150, că la 250 a focul flăcării. Așa. Se dă drumul la bandă, să învârtă banda. Bine, nu așteptați, nu vă intrați în panică, nu face nimic când îi dați drum. Așa. După care, el o să înceapă singur să facă. Iată, a început să facă. Asta a fost timpul de coacere a gogoșii. După care puteți să-i dați drumul și la dozator, de exemplu. Să se înceapă și dozator când o să aibă el chef. A început și dozator. Iar maclavaisul aici trebuie să fie cel puțin atâta. Pentru că dacă nu e atâta, nu merge. Ies cu gogoși din alea, numai margine, așa, numai... Și ies cu spumă. De ce ies cu spumă? Pentru că au fost bătute prea tare cu spumă într-ăla. Ele trebuie frecate așa cu mâna. Să-ți iată-se printre degete, nu cu mixerul, că mixerul adaugă aer în cocă și aerul ăsta îți face bășicile astea. Dar dacă tu strângi, pui praful în apă și strângi așa și lasă să iasă printre degete, lasă să iasă printre degete, atunci ies gogoșile alea rotunde fără defecțiunile astea. Și alt lucru foarte, foarte important este să puneți piciorul ăsta aici și ăla jos, așa, fără picior, fără nimic. Adică picioarele alea nu le mai puneți, le scoateți de tot și ruburile alea de acolo, nu le mai folosesc deloc. Că trebuie să fie cât mai sus de aici și cât mai jos de acolo. Altă chestie, uleiul să fie așa, puțin peste lanț, gen 4 mm, maxim 5 mm acolo peste lanț și aici tot așa, 3 mm peste lanț. Deci nu trebuie să fie mult ulei peste lanț, pentru că pe urmă se umflă. Asta, dacă uleiul nu este la temperatură, dacă uleiul nu e la temperatură, se alungește și se bagă pe sub lanț. Uite, de exemplu, cum e acum, uite, ies crude. Uleiul este la prea puține grade și din cauza asta nici nu apucă să facă gaura aia, nici nu... Așa, nu ies bune. Altă chestie. V-am pus aici două siguranțe. Asta e pentru motorul ăsta și asta e pentru motorul ăla. Dacă nu vi se mai învârte motorul, puneți aici siguranță de 1 amper. Nu puneți de 2 amperi, că dacă cumva vi se blochează motorul în ceva, e posibil să ardă motorul. Că uite, aici are cum să blocheze. Uite, aici dacă freacă toate astea trei în marginile alea în același timp, poate să te blocheze motorul. Mie mi s-a blocat motorul mai devreme. Dacă nu aveam urechea formată, puteam să ar motorul. Deci, concluzia este că trebuie cineva să stea de pază lângă ea și tot timpul nu, și să nu lipsească nici măcar o secundă de la mașină. Pentru că dacă omul lipsește, se duce să, până la toaletă și în timpul ăla mașina s-a blocat, s-a arde motorul. Așa că trebuie să știe cineva specializat, să-și dea seama că e motorul blocat și face și nu se mișcă. Și el trebuie să știe că în timpul ăla ar trebui să miște. Dacă se blochează motorul, există posibilitatea să nu se ardă siguranța. Deși eu am pus cea mai mică siguranță care aș fi putut să o pun. Altă chestie, dacă rămâne vreo bucată de gogoașă înfiptă acolo, să distruge mașina. Aici, dacă o lăsa să continue să intre de sub. Să distruge de bine, să strică tot, să se arde motorul sau să întâmplă ceva. Dacă intră bucata de gogoașă, uite cum e bucata asta de aici, dacă ei intră înapoi de sub, să distruge mașina. Da, deci odată e treaba aia, altă dată nu umblați niciodată la reglajele astea, să le dați mai aproape, mai departe, la ceva, că le distrugeți.
Altă chestie aici, trebuie să fie fix lipit ăsta de ăsta. Ăsta nu trebuie să fie pe din afară, ci ăsta trebuie să fie pe din lăuntru aici. Și aici la fel, trebuie să fie lipit fix de ăla. Nu umblați niciodată la distanța la astea pe aici. Dacă v-ați umblat la ceva de la ele, ați încurcat-o, ați stricat. Și altă chestie importantă, dacă nu merge din orice cauză, mă sunați. Nu încercați să vreți să mutați, să faceți probe, să lăsați pe ciobanul din sat, Nea Gheorghe, tractoristul care a făcut placa aia, să umble pe aici, că strică.